Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. Vă rog să țineți cont de faptul că este o citire generală, ea nu are timp, așa că este valabilă din momentul în care o vizionați. Haideți să vedem. Și a început citirea. Situația este 2 de bâte. Aici văd că voi sunteți într-o așteptare împreună cu cineva, iar alții văd că vă faceți planuri pentru un viitor mai îndepărtat. Văd iarăși o relație la distanță în unele cazuri și foarte intens se vede aici faptul că vă faceți niște planuri împreună cu cineva, dar sunt planuri serioase, da? Adică vă gândiți peste ani ce o să fie. Sau un blocaj, da? Într-o relație. Mai departe, ce gândiți voi? Luna, ce simțiți voi? 4 de bâte, la baza manifestărilor voastre, pajul de bâte, în exterior deja au sărit cărțile și avem pajul de monede, ce simte cealaltă persoană sau ce simt ceilalți, roata destinului, ce gândește cealaltă persoană sau ce gândesc ceilalți, asul de bâte, iar energia generală pentru voi este 9 de spade. Dragii mei, aici văd foarte mult stres, da? Stres care ține de o așteptare mare. În unele cazuri văd că, nu știu, ori vă doriți o familie, ori aveți un ideal care ține de zona voastră profesională și sunteți stresați pentru că mai aveți de înfruntat anumite situații. 9 de spade poate să însemne și un stres care nu are un fundament stabil, dar eu tare tind să cred aici că unii chiar vă stresați în privința acestei așteptări, că e o așteptare care ține de zona profesională, că e o așteptare care ține de viața voastră privată, că nu apare o persoană, că sunteți singuri sau că în relația voastră trebuie să mai așteptați, trebuie să mai reanalizați. Totuși, văd că aveți parte de o persoană care se impune foarte mult și care este în stare de orice să vă fie alături. Atenție pe zona profesională, pentru că aici, nu știu, ori ați fost într-un loc de muncă unde ați fost mințiți, unde nu ați fost apreciați, unde cineva s-a gândit doar la el sau doar la ea, nu ați fost plătiți cum trebuie. Dacă e și lucrați, da, undeva, văd că totuși s-au întâmplat astfel de situații cândva. Iar acum voi aveți un ideal foarte bine pus în minte. Dacă discutăm de zona dragostei aici, iarăși, unii dintre voi chiar văd că ați avut parte de o persoană foarte autoritară, poate duplicitară în unele cazuri și acum parcă nu știți ce să mai credeți. Să rămâneți în relația asta, să nu rămâneți sau să începeți o relație nouă, să nu începeți. Bun, să vedem ce gândiți voi. Aveți luna. Aici văd foarte multe iluzii pe care vi le faceți, pe de o parte. Pe de altă parte, văd că aveți de luat o decizie care ține de planul vostru profesional, care ține de o persoană. Dacă sunteți femeie, vă văd foarte intuitivă. Ascultați foarte bine ceea ce vi se întâmplă în jur. Ascultați ceea ce visați, deci fiți atenți la visele voastre. Fiți atenți la informațiile care vin către voi. Vreau să clarific puțin această carte Luna pentru voi. Da, parcă în unele cazuri voi nu vedeți lucrurile foarte clar într-o relație atunci când vine vorba de viitorul său, atunci când vine vorba de oficializarea poate acestei relații. Dacă sunteți singuri, este ca și cum visați la cineva, dar aici v-aș spune cu această carte Luna că ori nu arată persoana respectivă așa cum vă imaginați voi, ori nu are situația de așa natură cum vă imaginați. În schimb, este ceva benefic, adică această persoană va fi de destin care va apărea aici și poate fi o persoană care poartă uniformă, care abia a intrat într-un sistem, știu eu, din acesta de stat. În alte cazuri, dacă discutăm de zona profesională, aici să știți că voi sunteți foarte bine aspectați, adică sunteți într-o poziție extrem de frumoasă.
Vedeți că aici, iarăși, vi se pot oferi tot felul de șanse care vin dintr-un domeniu nou de activitate. Ceva nou pe piață, ceva, o meserie nouă. Acolo să știți că aveți șanse pentru cei care și căutați un loc de muncă. Dar v-am zis, pentru o relație aici lucrurile sunt extrem de frumoase dacă sunteți deja într-o relație. Parcă stresul vine de la voi, să nu fiți mințiți, să nu fiți înșelați, și așa mai departe. 4 de bâte în inima voastră. Aici văd că aveți parte în următoarea perioadă sau ați avut deja de o petrecere ori în familie, ori în cercul de prieteni, nu știu, e ziua de naștere a cuiva sau în alte cazuri văd aici că auziți de o nuntă, auziți de o logodnă, de un botez, dar nu neapărat voi, atenție. Pur și simplu sunteți invitați. În alte cazuri, posibil să fiți și voi, depinde cum vă știți situația. Totuși văd că în plan personal sunteți liniștiți, da? Pe de o parte. Sau v-ați dori această liniște. Dacă sunteți invitați la o petrecere, la o zi de naștere, la o nuntă, mergeți pentru că acolo veți avea parte de o experiență unică și vedeți că acolo, pentru cei singuri, puteți să cunoașteți pe cineva. Chiar puteți. Dar e o invitație nu din zona profesională, ci din partea familiei sau din partea unui prieten. În unele cazuri, parcă tot ați obosit aici să așteptați. Ne căsătorim, nu ne căsătorim, ne mutăm împreună, nu ne mutăm împreună. Cineva a cam obosit să aștepte și ori voi considerați că sunteți puțin mințiți, că sunteți puțin furați, ori în alte cazuri încercați să fiți atenți aici la un prieten care, nu știu, ori nu are noroc în dragoste de mult timp, ori are niște probleme personale și stă acolo și așteaptă și nu face nimic. Atenție, pentru că această persoană vă poate destabiliza, da? Da, țin niște minciuni, da? Niște minciuni, văd aici, care țin de niște acte. Vedeți că în unele cazuri poate e bine să vă ascultați puțin și intuiția, pentru că acolo ceva vi se ascunde, ceva se întâmplă. Nu aveți toate informațiile, ca să spun așa, în privința unei situații. Dacă ați fost la vreo petrecere sau s-a întâmplat ceva, vedeți că de acolo s-a întâmplat ceva, nu știu, în ieșirea respectivă. V-ați întâlnit cu niște prieteni și, nu știu, ori ați avut un atac energetic acolo, ori ceva s-a întâmplat aici. Apoi, pajul de bâte la baza manifestărilor voastre și aici discutăm despre noi activități pe care le faceți sau pe care le veți face. Foarte mult entuziasm, dar nu știu, e ca și cum mulți aveți legătură cu persoane mai tinere în următoarea perioadă sau chiar în momentul de față. Poate fi o relație în care încă nu vă cunoașteți suficient de bine. Sau pentru cei singuri, vedeți că se cere de la voi să fiți mai maturi în modul de a acționa. În cadrul întâlnirilor e ca și cum, nu știu, ori aveți un mod copilăros de a acționa, ori în alte cazuri sunteți persoane care, nu știu, vă doriți foarte mult pe cineva, dar împreună cu care să faceți niște activități așa mai tinerești, să vă și distrați, să trăiți tinerețea, că tinerețea o trăiești la orice vârstă, dacă nu o trăiești la timp. Acum, văd o întâlnire scurtă, da? Văd întâlniri scurte, pline cu pasiune, pline cu iubire. Iar dacă sunteți femeie, totuși văd aici un bărbat care cam are gânduri serioase cu voi și care, nu știu, vă face o surpriză, vă face un cadou, care vă ajută într-o pasiune pe care o aveți. Pentru unii. Pentru alții, vedeți că, mai ales dacă sunteți bărbat, este ca și cum vă simțiți ca un adolescent lângă această persoană. Trăiți viața din plin sau cel puțin asta v-ați dori. Iar dacă discutăm de zona profesională, aici lucrurile sunt bune, dar trebuie să fiți voi deschiși și nu a vă urma pasiunea. Parcă aflați niște informații extrem de prețioase. Apoi, să vedem cealaltă persoană sau ceilalți.
Pajul de monede. Aici aveți parte de o persoană care ori acum învață să iubească, dacă ați întrebat de dragoste, sau e o persoană care acum experimentează tot felul de lucruri noi din punct de vedere fizic. Nu știu, se îmbracă într-un mod diferit, își schimbă modul în care arată. Alții puteți avea de-a face aici foarte mult cu persoane mai tinere sau cu persoane care se comportă, da, într-un mod mai tineresc. Dacă e vorba de zona locului de muncă, aici văd că se studiază ceva și sunteți și voi invitați să participați. Dacă vă căutați un loc de muncă, puteți găsi, dar vedeți că trebuie să mai studiați ceva, trebuie să mai analizați ceva. Pentru dragoste, foarte frumos aspectat. Cineva chiar își dorește ceva stabil cu voi, ceva frumos. Văd o persoană plină cu pasiune, plină cu patos. Dar totuși văd și o supărare din partea acestei persoane care ține de o femeie, de niște bani, de a pierde niște bani. Iar dacă ieși și discutăm de zona aceasta profesională și sunteți bărbat, iarăși atenție la o astfel de femeie care nu v-ar susține, ca să spun așa. Investiți în ceea ce considerați voi că e ok, da, trebuie să o simțiți aici din ce văd eu. Hai să vedem ce-i cu roata destinului, ce simte cealaltă persoană sau ce simt ceilalți. Cineva consideră că sunteți destinul lui, destinul ei. O persoană se simte foarte norocoasă pentru că vă are alături, se simte foarte norocoasă pentru că v-a cunoscut. E interesant faptul că în unele cazuri, să știți că se întâmplă ceva începe să se miște, ori în viața persoanei iubite, în familie, în zona prietenilor, acolo ceva se întâmplă și e ca și cum sunteți ajutați să ieșiți dintr-o situație. Văd niște vești de pace pe care le primiți ori din partea persoanei iubite, ori din partea familiei, ca să spun așa. E ceva benefic, ceva ce ține de o căsătorie, de un angajament serios, dar e ceva ce vouă nu prea vă place, așa cum spuneam. Deci e vorba de o pierdere de care cineva are parte. Un prieten, o prietenă, cineva din familie, poate chiar persoana iubită. Are parte de o pierdere, are parte de un moment de trezire. Ei, și toată această poveste vă ajută pe voi aici să aflați un secret, să aflați ceva, pentru că de asta sunteți momentan puși pe pauză. Da? Ori aflați un secret de familie, aflați niște vești, se întâmplă ceva, trebuie să împărțiți o moștenire. De asta sunteți voi puși pe pauză în relațiile pe care le aveți. De asta momentan simțiți această oprire, că nu puteți să faceți nici una, nici ailaltă și parcă totul e în loc, e blocajul și nu știți de ce. De asta e blocajul aici, pentru că voi trebuie să mai învățați ceva, iar pe lângă asta trebuie să aflați neapărat aceste secrete, aceste vești. Hai să mai vedem niște cărți. Ce-s cu veștile? Despre ce sunt? Da? Vești care țin de un bărbat șaten, cu părul ușor creț. Este o persoană care poate lucra la stat sau o persoană care lucrează cu mintea. Cineva care nu prea poate să mai rabde și vă spune anumite lucruri. Dar e vorba de o surpriză. Se repetă mesajul care ține de o căsătorie sau care ține de un angajament serios. Adică aici aflați niște informații care vă surprind. Da? Și trebuie să știți și aceste informații pentru a porni mai departe. Apoi, asul de bâte. Ce gândește cealaltă persoană sau ce gândesc ceilalți. Aici, iarăși, m-aș mai putea gândi că poate unii aveți de-a face cu o persoană care are probleme cu un alt bărbat, da? Cu un prieten, cu un copil și așa mai departe. Apoi, asul ăsta de bâte pur și simplu vine cu un nou început. Pe plan profesional, așa cum vă spuneam, apare această șansă pentru voi. Dar trebuie să vă deschideți, pentru că asta presupune să acționați într-un mod diferit, să învățați ceva nou, deci trebuie să vă dezvoltați. Și
așa puteți să găsiți. Dacă discutăm de actualul loc de muncă, da, pe care îl aveți, aici văd ori o flacără care se aprinde din partea cuiva în legătură cu voi, ori este vorba de o nouă activitate care apare, care vă place, dar asupra căreia voi nu prea înțelegeți momentan multe lucruri. Ori nu vi se comunică foarte multe, ori e vorba de un domeniu atât de nou încât mai nimeni nu știe nimic, da? Și trebuie învățat pe parcurs. Dacă sunteți într-o relație acum, aici văd că această persoană se simte foarte atrasă de voi. Este o persoană care vrea să experimenteze tot felul de lucruri. Pur și simplu parcă i s-a reaprins flacăra, da, față de voi. Iar dacă sunteți singuri, să știți că poate apărea o persoană, doar că e o persoană care o să vă schimbe destul de mult sufletul, în mod special, și o să vă ajute să vă clarificați gândirea. Dacă sunteți singuri, nu știu, poate să fie o persoană cu ochii verzi, o persoană mai atletică, chiar dacă e femeie, chiar dacă e bărbat, o persoană căreia îi place să stea la soare, îi place să stea în natură și poate avea un aspect mai tânăr, da, în unele cazuri. Sau chiar să fie o persoană mai tânără. Ia să vedem. Și totul apare, dragilor, totul apare așa ca o surpriză. Această persoană pur și simplu se gândește că sunteți ca un cadou în viața lui sau în viața ei. Chiar dacă sunteți într-o relație, chiar dacă urmează să fiți. Deci, totul o să apară ca o surpriză și chiar o să fie ceva cu totul și cu totul special. Văd pe cineva care totuși are gânduri serioase cu voi, dar totuși, repet, are niște secrete, are niște lucruri care țin de un alt bărbat sau care țin de un bărbat, dacă voi sunteți bărbat. Da? Oricum ar fi. Dacă e vorba de un loc de muncă, aici văd o propunere care vi se face și care o să vă bucure foarte mult, dar sfatul aici ar fi, dragilor, să încercați să ieșiți și în față, adică să nu stați în spatele scenei, pentru că nu o să vă ajute aici. Ia uitați, e ceva destinat pentru voi. Dacă sunteți într-o relație și lucrurile sunt bune, să știți că aici sunt foarte mari șanse de mutare împreună, poate chiar și de căsătorie. E ceva sfânt, da? Această noutate, această șansă care apare este sfântă, este bună pentru voi, sunteți ghidați, sunteți protejați și discutăm despre ceva ce o să dureze foarte mult, e ceva foarte stabil, ce nu se dărâmă așa cu una, cu două. Doar că, repet, voi aici, deci indiferent că e vorba de o relație sau de un loc de muncă, doar că voi trebuie să vă ascultați intuiția și să nu vă mai faceți tot felul de gânduri, pentru că este o situație în care pur și simplu nu aveți toate informațiile, dar asta nu înseamnă că e ceva negativ. Intuiția chiar v-ar putea ajuta mult mai mult decât vă imaginați. Lăsați lucrurile de la sine și încercați să acceptați schimbările iarăși care apar și care țin de planul vostru personal, pentru că aici lucrurile iau o întorsătură la 180 de grade și poate apoi o să vi se clarifice și situația voastră socioprofesională, cariera voastră, modul în care vă afișați. Dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate, dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Și avem așa: Gemeni, Balanță, Vărsător, zodia Rac, zodia Scorpion, foarte puternic aici zodii de foc, Leu, Săgetător, Berbec, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, mai văd o Balanță, cred că am mai spus, un Berbec, da, cred că am mai spus și acest lucru. Dragii mei, cam atât cu zodiile, dar nu, repet, nu e neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale, iar pentru cei care vă doriți o astfel de citire pentru zodia voastră, vă aștept cu drag pe celălalt canal de YouTube, Tarot Soare și Lună, aveți link în primul comentariu sau în descrierea videoclipului. Acolo apar mereu citiri pe zodii, exact în această formulă, pentru fiecare săptămână sau pentru fiecare lună. Dragii mei, vă îmbrățișez cu drag, nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, să apăsați butonul de like, iar pentru cei care doriți să mă susțineți în acest proiect, tot ce trebuie să faceți este să recomandați canalul unei persoane sau să distribuiți o citire
pe un site de socializare sau într-un grup din care voi faceți parte. Eu vă îmbrățișez cu drag, vă iubesc și vă transmit multe, multe gânduri bune.